Salutare lume, eu sunt Dex și astăzi o să vă prezint cum să vă instalați Daisy Standalone Cracked versiunea 0.43. Deci, o să vă aveți în descriere acest site, dați pe Daisy Standalone, îl aveți aici, o să vă pun linkul în descriere de unde puteți să luați și Daisy Launcher la fel. După aia, după ce instalați, descărcați Daisy Cracked, intrați unde aveți voi, unde l-ați băgat Daisy-ul. Eu mi-am băgat deja launcherul, băgați launcherul normal, băgați update-ul, după aia nu intrați în Daisy Launcher și vă băgați un nume, după o să vă scrie în continuu connecting, îi dați X și după aia dați Daisy, dați run as de administration și după aia o să vă meargă, vă apar toate serverele și o să vă puteți juca normal. Deci, nu uitați să dați like, subscribe, share pe Facebook, să-mi spuneți în ce părere aveți despre acest channel, că este nou. Sper să vă placă, o să puneți o serie despre Daisy, despre God Simulator, State of Decay și mai multe despre Rust. Sper că v-a plăcut și cam atâta. Bye!